În episodul trecut am ajuns aici, la o barieră de bolovani căzuți pe drum. Vai de capul meu! Hai la muncă, că dacă nu... Ce muncă? Ce vrei să facem? Ce vrei să facem? Dar eu nu știu cum intrăm. Dacă ne scapă o motocicletă în prăpastie, nu mai rămâne nici stickerul cu Vâstromania din ea. Trecem sau nu trecem? Am dezbătut ceva vreme și am gândit toate variantele. Cea mai puțin periculoasă era să ne întoarcem. Doar că nu eram sigur că putem urca. Țineți minte? Exercițiu de imaginație. Cum e la deal aici? Putem să urcăm motoarele? Nu. Decizia finală e să întoarcem motoarele și să o luăm înapoi. Mai lasă. Mai lasă. Așa, acum să trec pe partea asta alta lui Mișu, dar să trecem pula mea pe lângă gaură. Dar nu vreau să trec. Eu nu vreau să întorc. Ok. Am întors. Ok. Cu motoarele întoarse pornim cu neîncredere. Cu camera pe partea cu prăpastia, filmările pe urcare o să fie mult mai interesante. Ne întoarcem pe drumul cu Leandri. Aici se vede puțin pe filmare ce vedeam noi de pe motociclete. Și puteți realiza cât de mare era dorința de a merge pe lângă peretele de stâncă. Și dacă am fi căzut aproape pe loc, pasul în lateral pe care îl faci ca să-ți menții echilibru și să rămâi în picioare e deja în prăpastie. Iar până jos nu prea e nimic să te oprească. După drumul frumos printre Braz și Leandri înfloriți, ajungem la partea interesantă. Începe munca sisifică.
primii metri ne-am dat seama că nu o să fie ușor. La un moment dat, ne-am gândit chiar să scoatem doar o motocicletă care să plece după ajutor. Să aducă o mașină 4x4 care să le tragă la deal pe celelalte două. O altă îmbunătățire a fost ca riderul să meargă pe lângă motocicletă, să fie greutatea mai mică. Doar că traction controlul de la BMW, chiar și pe modul enduro, tăia gazul când patina roata puțin mai tare, ceea ce face motocicleta să se oprească când prindea puțin moment. Prima motocicletă trecută de obstacolul 1. Mișu își încearcă norocul fără ajutor, dar tot cu traction controlul pus. N-a mers. Revenim la partea cu sisif. Deja, oboseala își face simțită prezența. Împărțiți la tras și împins, mai facem o încercare. Bucuroși de eficiența cu care mergea cu acțiunile simultane de tras și împins, am uitat să mut camera. Iar Mișu a urcat o bucată singur, până când... Nu știu ce să zic. Urmează ultima motocicletă. Și eu, la fel ca și Mișu, am vrut să fac o încercare fără ajutor. N-a mers bine. Împins și tras, o trec de bolovani și pe urmă încerc chiar singur la deal. De acolo, cu puțin ajutor, speram să câștig ceva moment și să încerc să urc singur panta. Dar nu aveam aderență mai deloc.
văzut, dar îl pregătesc. Câtă dreptate aveau! Mi-a fost frică să merg pe stânga și pe dreapta era Grohotiș. Un ultim efort să trecem și de bucata adâncă de pietre și de acolo nu mai trebuie ajutor. Audio Jungle. Trecuți de porțiunea grea, nu mai aveam motive să ne îngrijorăm. Drumul pentru noi era ok de acum. Prietenul lui Pompei, un medic turc, ne spusese că durează o zi întreagă să urcăm pe Taș Durmaz. O zi, turcu? La deal îți ia o zi întreagă. Noi am făcut urcarea în o oră și jumătate. Problema mare a fost că n-am avut apă suficientă. Doar 2 litri pentru toți. Aveam o sete cruntă, buzele uscate. Abia așteptam să ajungem în sat să ne luăm apă. Și am auzit un fâsâit. Stop! Frână! Audio Jungle. Un robinet dintr-o conductă era spart și curgea apă cu presiune. Cam ca la conductele de alimentare cu apă. N-am mai ținut cont de nimic. M-am pus pe burtă și am băut apă. Stop. A băut apă de aici. Vedem, ne căcăm de seară sau ne căcăm bine? Adevărul e că am scăpat. Revăzând filmele, cred că e conducta neagră care era pe marginea drumului în porțiunea abruptă. Ajungem la cabană. De aici drumul e chiar ok. Ieșim de pe marginea defileului și intrăm în pădure. O ultimă privire la defileu și gata, intrăm printre copaci. În Cușciular am oprit să ne tragem sufletele și să bem apă din belșug și din sticle. Ieșim iar deasupra și vedem Capicaia Canionul din partea cealaltă a munților. Suntem rupți de oboseală și decidem să ne întoarcem în Adana. Ajungem la trecerea de cale ferată și prindem trenul. Se pare că e folosită intens linia asta. Doar ca să nu ne întoarcem pe același drum, o luăm în stânga și ocolim canionul pe partea cealaltă. Spectaculos și pe aici, nimic de zis. Ajungem destul de repede în Adana și dăm de nebunia lumii. Era pe la 5 după masă. Aici, regula e următoarea. Dacă ai loc, te bagi. Deci în spatele vostru. Deci am dat drumul la filmare, că nu se poate la spatele. Ăsta dădea cu spatele, că venea altul pe străduțe. Și noi făceam slalom printre ei. Parcăm motocicletele în subteran, în siguranță, pentru că planul pentru ziua asta nu s-a terminat. Dacă tot ne-am întors de vreme, aveam de gând să ieșim în oraș ca să mai facem o cină turcească, că doar eram în Adana.
Zis și făcut. Ne spălăm, crăpăm o bere pentru digestie și ne pregătim psihic pentru mâncare turcească din greu. Înainte să ajungem la așa zisul restaurant, trecem prin piața de carne. Păcat că nu puteți simți mirosul. În schimb, spectacolul este de ținut minte. Capete și adidași de oaie pârliți și ișchembe, adică burtă. Aici se încărcau resturile. Mamă, ce mirosuri! Ajungi la Cigherci Mehmet Usta, ne punem la masă și ne pregătim de ceva original turcesc. Localurile care au usta în denumire înseamnă că bucătarul lor este maestru, usta însemnând maestru în turcă. Asta e ce ne-a adus Pompei să vedem. Un local turcesc, fără picior de turist și cu mâncare 100% original turcească. Și cum suntem în Adana, ce-am fi putut comanda de mâncare? Adana kebab și o masă plină de mețe, adică garnituri și salate. Și ce-am putea face altceva după masă decât să mergem la dulciuri? Și avem aici un fel de suciuc de morcovi, cezerie. So, it's no sugar? No sugar, natural. Carrot. Carrot, salt. 100 carrot, small, 2 kilogram. Test. A fost tare bun. Lângă magazinul de dulciuri, avem magazin de arme. Și închidem ziua epic. În episodul următor, cutreierăm păduri, batem munții și avem provocări.